Chivu, idiotule, bateți și voi pe cineva. Favorit la balonul de aur, olandezul Sneijder și-a permis să glumească cu Chivu, colegul de la Inter înainte de Franța-România, care e astăzi de la 10 la ProTV. Dacă bate, România devine liderul grupei. Acum ori niciodată, România poate câștiga în premieră la Paris într-un meci oficial. Trebuie să jucăm bine, trebuie să batem în Franța și trebuie să ne calificăm la europeni. Înainte de Franța-România, Chivu a primit un mesaj surpriză și de la olandezul Sneijder, cel mai bun prieten al lui de la Inter. For Christian, I wish him good luck. Do your best, idiot. Vicecampionul lumii, olandezul Sneijder, e un tip haios. S-a ținut de glume și la mondiale. A dat un interviu în brațele unui prezentator TV. În război cu frații Becali, Răzvan se va simți ca papa dacă bate la Paris. Mă duc la aeroport și pup mâna, promite agentul Becali. Eu mizez pe faptul că Dumnezeu trebuie să ne dea și nouă. Că ne-a luat cu Albania. Prea sunt ei cu nasul pe sus, francezii, ca să nu le dea Dumnezeu una peste bot, măcar la fotbal. Ca să ne facă ei pe noi toată ziua țigani și măcar să le zică, Dumnezeu, uite, bă, țigane v-a bătut și cu asta basta.